Vrei să faci genul acesta de efect? În DaVinci Resolve se pot face animații 3D super spectaculoase, dar hai să vedem cât de complicat poate fi. În clipul de azi îți voi arăta cum să creezi acest efect pas cu pas în varianta gratuită, folosind doar imagini. În primul rând, îmi pregătesc materialele. Am pus un clip în timeline pe care vreau să-l fac de 10 secunde. Și mai am câteva imagini pe care vreau să le folosesc în acest efect. Am pus aici 5 imagini. Aș fi putut să pun mai multe, dar calculatorul meu începe să gândească prea mult. Le adaug peste clip și le aliniez rapid, astfel încât să înceapă și să se termine în același timp. Fac o mică ajustare. Merg la Effects, caut Transform și îl aplic pe prima imagine. Merg la Inspector, la Image Adjustment, activez Crop și rotunjez puțin colțurile. Această modificare o voi aplica tuturor imaginilor. Selectez prima imagine, apăs Ctrl-C pentru a o copia, apoi selectez restul imaginilor și apăs Alt+V. Se va deschide această fereastră unde am bifată doar modificarea pe care vreau să o aplic. În felul acesta aplic modificarea tuturor imaginilor. Acum selectez clipul și imaginile, dau click dreapta și creez un Fusion Clip, pe care îl deschid apoi în pagina Fusion. Aici șterg toate nodurile Merge și fundalul și rămân doar cu clipul principal, care este acesta, Media In 1, și cu cele 5 imagini. Pentru a crea efectul 3D am nevoie de 3 noduri: Image Plane 3D, Merge 3D și Render 3D, pe care le leg simplu. Clipul intră în Image Plane, apoi în Merge, în Render și la final în Media Out. Mai adaug și o cameră 3D pe care o conectez la nodul Merge. Ca să urmăresc mai ușor, pun Media Out în fereastra din dreapta apăsând pe tasta 2, iar nodul Merge îl mut în fereastra din stânga apăsând pe tasta 1. Acum pot vedea în timp real spațiul 3D. Dacă mut camera în spate sau în față, se schimbă imediat perspectiva față de clipul de fundal. Pentru a muta camera, țin apăsat tasta Ctrl și folosesc rotița mouse-ului. Ca să creez mai mult spațiu între cameră și fundal, selectez camera, merg la Focal Length și măresc valoarea la 200. După aceea, mut camera mai în spate, astfel încât să am suficient spațiu pentru imagini, iar efectul să fie mai vizibil. Ajustez poziția camerei până când imaginea ocupă întreg cadrul. Pentru a anima camera, mut cursorul la primul cadru și selectez nodul Camera 3D. Merg la nodul Transform și adaug un keyframe pe poziția Z. Mut cursorul spre finalul clipului și apropii camera de fundal, fie trăgând de săgeată, fie modificând poziția pe axa Z. Se vede cum camera se apropie și creează un efect de zoom. Pentru o mișcare mai fluidă, merg în Spline, selectez camera, dau Zoom to Fit, selectez toate punctele și apăs S. Apoi apăs T și setez Ease-In la 85. Acum pot poziționa imaginile pentru a crea efectul 3D. Selectez prima imagine, adaug un Image Plane 3D și îl conectez la nodul Merge. După cum se vede în fereastra din stânga, imaginea este în spate, aproape de fundal, așa că o duc mai în față, mai aproape de cameră, trăgând de săgeata albastră. Imaginea este prea mare, așa că o micșorez din Scale. Acum o pot poziționa unde vreau. O să mai fac câteva modificări înainte de a trece la următoarea imagine. Mai întâi fac puțin loc, apoi selectez imaginea, apăs Shift plus Space, caut Drop Shadow și îl adaug. Fac câteva ajustări ca să scot imaginea mai bine în evidență. Apoi adaug și un Soft Glow, la care reduc puțin din Gain pentru că vreau doar un efect subtil de lumină. După ce am terminat cu prima imagine, copiez cele 3 noduri și le aplic pe fiecare imagine pentru a păstra aceleași setări. Conectez fiecare imagine la nodurile create.
Apoi merg pe fiecare imagine, o conectez la nodul Merge, după care îi modific poziția. Lucrez pe rând ca să fie totul mai organizat. Trec la fiecare imagine, o conectez la nodul Merge și o poziționez unde vreau. După ce am aranjat și conectat toate imaginile, pagina Fusion ar trebui să arate cam așa. Acum, dacă urmăresc animația, văd că arată destul de bine, dar o pot face și mai bine. Așa că merg la nodul Media In, cel cu clipul de fundal, apăs Shift plus Space, caut și adaug un nod Blur. Merg la primul cadru, setez Blur Size la 3 și adaug un keyframe. Apoi merg la punctul unde se oprește camera și reduc valoarea blurului la 0. Merg la Spline, selectez doar nodul Blur, dau Zoom to Fit, apăs Ctrl-A ca să selectez toate punctele, apăs S, apoi T și setez Ease-In la 85. Astfel blurul va avea aceeași mișcare ca și camera. Acum, dacă rulez clipul, văd cum imaginea devine din ce în ce mai clară pe măsură ce camera se apropie de fundal. Adaug și câteva efecte sonore, iar acum efectul 3D este complet.